Și în această seară mă rog din toată inima să ne ajute Dumnezeu ca niciunul dintre cei care suntem prezenți aici să nu pierdem acel măreț moment, acel moment în care vom fi acolo în fața tronului lui Dumnezeu în a sa împărăție. Amin. Dar până când vom ajunge acolo, viața încă continuă pe pământul acesta. Și cât timp încă suntem pe pământul acesta, omul are mare nevoie de Dumnezeul cel puternic, care să-i vorbească și să-l călăuzească până în împărăția sa. Aș dori să vă citesc un cuvânt din Scriptură în această seară, care se găsește scris în Psalmul 29, și vom citi începând cu versetul 3 până la versetul 9 inclusiv. Și haideți cu respect și cu reverență să ascultăm acest cuvânt al Sfintelor Scripturii, care spun așa: glasul Domnului răsună pe ape, Dumnezeul slavei face să bubuie tunetul, Domnul este pe ape mari. Glasul Domnului este puternic, glasul Domnului este măreț, glasul Domnului sfărâmă cedrii, Domnul sfărâmă cedrii Libanului. Îi face să sară ca niște viței și Libanul și Sirionul sar ca niște pui de bivol. Glasul Domnului face să țâșnească flăcări de foc. Glasul Domnului face să se cutremure pustiul. Domnul face să tremure pustiul Cades. Glasul Domnului face pe cerboaice să nască, el despoaie pădurile. În locașul lui totul strigă slavă. Amin. Amin. Doamne, stăm înaintea ta în această seară, în fața cuvântului sfânt al Evangheliei, și te rog din toată inima să privești cu a ta îndurare peste noi. Amin. Ești Dumnezeul care ne mai poți vorbi. Ești Dumnezeul care poți să ne mai cercetezi. Ești Dumnezeul care poți să mai lași peste noi îndurările tale divine și peste mintea noastră, peste inima noastră, să se simtă prezența Duhului Tău cel Sfânt. Te rog să binecuvintezi fiecare suflet care e în locul acesta, în această seară, și Tu să fii acela care să ne ajuți într-o analiză bună, profundă, pentru viața noastră, iar plecând din locul acesta să plecăm mai aproape de Tine. Amin. Amin. Vă invit cu respect să ocupați locurile. Dragii mei, mă simt bucuros să fiu împreună cu dumneavoastră în această seară, aici, în mijlocul Bisericii Poarta Cerului. Mă rog din toată inima ca pe toți Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Și suntem aici datorită harului lui Dumnezeu. Spun asta deseori și am tot spus eu la început de predici, de fiecare dată o spun foarte conștient, că doar harul lui Dumnezeu ne mai strânge la oaltă. E harul lui Dumnezeu care ne mai înconjoară, e harul lui Dumnezeu care se mai manifestă față de noi și își mai arată Hristos bunătatea față de noi. Din păcate, poate sunt oameni și în generația asta care nu mai sunt conștienți de acest măreț har al lui Dumnezeu. De aceea, deseori, la început de predici, amintesc asta. Nu că ar fi un slogan penticostal pastoral, și pur și simplu e bucuria inimii mele că harul lui Dumnezeu se mai arată față de noi și în vremea aceasta. Când eu eram copil, mă uitam la frații care începeau slujbele, fiind cu prietenii mei acolo pe a doua bancă, și mă uitam la frații care începeau așa: prin harul lui Dumnezeu suntem din nou la biserică. Deja eu cu prietenii mei știam cum va începe pastorul slujba și mai că uneori chiar repetam cu el. Într-o zi l-am întrebat pe tata acasă dacă nu cumva cultul i-a impus asta, au zis că nu. Dar mi-am dat seama că după ani de zile cam așa încep și eu tot, și eu cam tot așa încep slujbele. Că prin harul lui Dumnezeu suntem aici. E bunătatea lui Dumnezeu arătată față de noi. Și în această seară, cred că e atât de important să valorificăm acest har de care Dumnezeu ne-a mai făcut parte, să valorificăm bunătatea lui Dumnezeu arătată față de noi, să putem să punem la inimă ceea ce Dumnezeu prin Scriptură vrea să ne spună și în această seară. Totodată trebuie să vă spun că cuvântul lui Dumnezeu e o sabie cu două tăișuri. Să știți că prima dată taie în predicator,
apoi în cei care îl ascultă. Așadar, de fiecare dată predicile sunt și pentru predicatori. Și de fiecare dată când predic, să știți că prima dată îmi spun mie. Așadar, vreau să vă provoc ca această predică să o luați în mod personal. Suntem foarte tentați să ne gândim, bă, dacă ar fi fost cu tare, cu tare, ce bine ar fi prins la nu știu cine. Nu. Dumnezeu ne-a dat harul să fim aici și cred din toată inima că cu un scop bine definit. Niciunul dintre dumneavoastră nu sunteți aici ca să fiți la număr. Și suntem aici pentru că Dumnezeu așa a hotărât și spun din toată inima alături de dumneavoastră glorie lui Dumnezeu pentru asta. A hotărât Dumnezeu să fim în biserică și știți când realizăm ce mare binecuvântare e pentru noi și sufletele noastre să fim pe scaunul unei biserici într-o duminică seara? Atunci când poate urmărim slujba bisericii undeva în mediul online, de pe un pat de spital sau dintr-un alt loc nedorit și spunem noi ce bine ar fi dacă aș fi putut să fi fost și eu la biserică. Uite, Dumnezeu ne-a dat harul acesta și vă provoc să îl valorificați și Dumnezeu să fie glorificat. Dragii mei, am să aduc înaintea dumneavoastră în această seară un cuvânt al lui Dumnezeu care de o foarte bună bucată de vreme stă pe inima mea. Nu de o săptămână, nu de două, nu de trei, nu de o lună, și de o bună bucată de vreme. Pentru că trăim într-o lume în care toată lumea își dă cu părere. Trăim într-o societate în care toată lumea are ceva de spus. Parcă navigăm printre foarte multe voci. Parcă toată lumea are câte ceva de adăugat, de subliniat, de spus într-un fel sau în altul. Și din ce în ce tot mai mulți oameni vor să fie auziți. Vor să li se audă vocea lor, vor să fie cunoscuți și de cumva, nu faci cum vor ei, să mai și alarmează. Pentru că trăim într-o lume plină de tot felul de voci, în care la un moment dat suntem puși în fața multor situații în dilemă și nu mai știm ce să alegem. Pur și simplu nu mai știm încotro să o luăm, pur și simplu nu mai știm ce să facem și nu ne mai putem da seama ce-ar fi mai bine, cum ar fi mai impecabilă viața și drumul meu în viață, pentru că cineva zice așa, altcineva zice așa. Uitați-vă spre exemplu numai în casă când vă vin copiii așa prin clasa 10-a, în ultima parte a anului școlar și aud pe colegii lor, băi, eu mă duc la drept, eu mă duc la arhitectură, eu mă duc la farmacie, eu mă duc la medicină. Vine și ăsta micu acasă și zice, mami, eu încotro iau. Și mama zice, mă, la cum arăți tu așa, ai avea față de un judecător. Și la un moment dat ăsta, mai, că începe să-i placă. Vine taică-s-o, tată, cam ce față am eu, cam ce crezi că s-ar lipi de mine? Se uită taică-s-o și zice, mă, omule bun, dezgăsești undeva de lucru 8 ore, cred că o să țează și ție. Bă, nu cred că poți mai de mult, nici patul nu ți-l faci, nu știu dacă poți să faci tu ceva în viață. Gata, deja e dilemă. Deseori, oamenii în fața situațiilor complicate, chiar grele, în fața situațiilor extrem de importante pentru viață, au parte de tot felul de voci. Am auzit oameni care au spus, m-am căsătorit cu el pentru că oamenii au spus că e cel mai de treabă, că e cel mai impecabil, că e bun, că e din familie bună, că e muncitor, că e serios. Și uite că au trecut 10 ani și îmi plâng amarul și mă tot întreb de ce, de ce am ascultat eu de X, de Y, de ce o trebuie viața mea să ajungă pe acolo. Stau oameni în fața multor decizii și la un moment dat poate tați și mame care trebuie să iau o decizie în viață pentru copilul lui, să-l ajute, să-l îndrume, să-l direcționeze, rămâne și tata și mama fără de soluție și încep să sune tot felul de voci, tot felul de idei și nu mai știi care ar fi mai bună, care ar fi mai puțin bună, care ar fi cea mai relevantă, care ar fi aia care s-ar potrivi într-un mod extraordinar și dintr-o dată te trezești într-o multitudine de idei, de voci, de strigăte, de sugestii și omul parcă pur și simplu navighează prin ceață și alege ce-i vine, pe ce pune prima dată mâna.
Și mai apoi începe să regrete și să dea vina pe X, pe Y, care l-a îndrumat, care i-a spus că așa ar fi mai bine, că așa au făcut și cu tare și cu tare. Și încep mai apoi să fie tot felul de judecăți, de acuze. Pentru că, dragii mei, fiecare om care vrea să trăiască o viață alături de Dumnezeu și sub coordonarea lui Dumnezeu, trebuie să stea în așa fel înaintea Marelui Stăpân, încât să poată să distingă vocea lui Dumnezeu de toate celelalte voci. În momentul în care în viață poți să distingi vocea lui Dumnezeu, să ai parte de călăuzirea aceea specială, sublimă, să ai parte de acea încredințare extraordinară că viața ta e pusă în mâna lui Dumnezeu, că deciziile tale sunt autorizate de Dumnezeu, că direcția ta e pe direcția lui Dumnezeu, că ai ales ceea ce Dumnezeu e mândru de alegerea ta. E atât de important în viață și atât de liniștitor să poți să ai parte de glasul lui Dumnezeu la nivelul minții, a inimii, a trăirii tale. Să poți să te mai pui în rugăciunea ta acasă, acolo la marginea patului, în prăbușirea vieții tale și la un moment dat să îl auzi pe Dumnezeu cum îți spune, în diverse forme, în diverse forme. Să-l auzi pe Dumnezeu cum îți spune, știi, eu sunt lângă tine, eu sunt lângă tine, eu nu te las, stau lângă viața ta, stau lângă trăirea ta, nu o să te las niciodată. Fii încredințat că rămân Dumnezeul tău. Deseori oamenii se autoconsolează cu niște slogane ale Bibliei, pot totul în Hristos care mă întărește. Și omul crede că dacă o zis-o asta, totul s-a rezolvat. Bă, ce bine că am ținut și eu minte versetul ăsta pe de rost. Când îi tremură toate încheieturile, când la un moment dat stă așa în terapie intensivă, când stă în fața unui examen, bine, nu a învățat nimic, e pământ de flori. Dar la un moment dat el zice, pot totul în Hristos care mă întărește. Bă, dacă ar fi Dumnezeu acolo, măcar să-i atrag un semnal de alarmă, prietene, auzi glasul lui Dumnezeu, n-ai învățat nimic, du-te în restanță. Bă, măcar ai plecat și știi o treabă, te duci să înveți. Știți cât e de important în viață să poți să auzi glasul lui Dumnezeu? Biblia spune că Dumnezeu vorbește când într-un fel, când în altul. Și omul trebuie să aibă capacitatea de la Dumnezeu dată să distingă glasul lui Dumnezeu, să simtă acea pace sublimă, perfectă, să vină Dumnezeu lângă tine și să-ți vorbească în diverse forme, dacă să-ți liniștească inima și viața. La un moment dat eu aveam nevoie de glasul lui Dumnezeu, dar nu mi-am dat seama atunci. Eram în Germania și frații nu mi-au pus slujbă seara. Se întâmplă foarte rar, că unii ar pune și patru într-o zi dacă ar putea. Și niște prieteni de-a mei au zis, Alin, plecăm la restaurant de seară. Te ducem la un restaurant ăla bun, bun, bun. Eu eram și în cura mea de slăbire. Am zis, bă, nu m-ați nimerit bine, dar merem dacă voi vreți. O zis, bă, dar măcar mâncăm noi, dacă nu mânci tu, las, mergem, mergem. La un moment dat, când am ajuns, când s-a terminat slujba de dimineață, după masă trebuia să mergem, au făcut rezervarul, mai veni și alți prieteni și au făcut așa echipa mare să plecăm. Vine la mine un bătrânel și îmi spune așa, frate Alin, am auzit că de seară nu s-au pus frații slujbă. N-ai vrea să vii cu mine de seară la o biserică 60 de kilometri? Noi nu suntem așa mulți ca ăștia, suntem 20, 20! Cel mai tânăr e un pic mai tânăr ca mine, o zis. Fratele ăsta avea așa un jumătate de 65-70. Cel mai tânăr e un pic mai tânăr ca mine. Dar auzi, noi ne bucurăm acolo, suntem împreună înaintea lui Dumnezeu. Ăștia în spatele lui făceau semn, zic că nu te duci, zic că nu te duci. Mama, cum puteam să-i spun, știți? El știa planul nostru. N-am avut cum, i-a zis, bine, vin cu dumneavoastră. M-am dus cu el. Acolo a fost o slujbă așa cum a fost. Am vrut să fiu foarte atent la tot ce se întâmplă acolo. A ieșit o soră în față cu o carte, nu o recita poezie, o recitit-o, nu știu câta oară, că o citit-o de pe foaie. Dar mi-a rămas în minte o strofă prin care Dumnezeu urma să-mi vorbească mie cu câteva luni mai târziu, într-un moment greu al vieții mele. Într-un moment în care eram atât de frământat, mă plimbam prin casă și spuneam Domnului, Doamne, care o să fie varianta de data asta? Mi-am adus aminte într-o dimineață de vreme de acea strofă. Poți să pierzi argint și aur, poți să pierzi chiar Holden's Peak. Dar până încă n-ai pierdut credința, n-ai pierdut încă nimic.
În acel moment am auzit parcă glasul lui Dumnezeu în inima mea, spunându-mi: Alin, ascultă-mă bine, atâta timp cât eu sunt la cârma tuturor lucrurilor, lasă lucrurile să meargă sub coordonarea mea, tu fă-ți doar partea și vei vedea că rămân un Dumnezeu puternic. O, ce mare har! Ca în momentele complicate ale vieții să mai auzi glasul lui Dumnezeu. În fața deciziilor mari să mai auzi glasul lui Dumnezeu. În fața deciziilor care poate vor avea urmări pentru totdeauna, să mai ai parte de călăuzirea divină a lui Dumnezeu. Și mai apoi să poți să spui: Dumnezeu a fost aici. Dumnezeu a fost acela care mi-a dat direcția asta. Să-L glorifici pe acest Dumnezeu pentru coordonarea pe care El ți-o dă în viață. La un moment dat eram din nou într-un moment greu al vieții mele. Și eram atât de abătut, eram atât de frământat. Eram undeva în Occident și trebuia să mă duc la o conferință. Mi-am mai notat eu ultimele notițe pe predică și am zis: bun, zic și asta, zic și asta. Eram așa frământat. Am zis: Doamne, nu știu, le zic la oameni ce îmi spui Tu atunci, ce îmi dai Tu. Eram prea frământat. M-am pus pe genunchi în camera de hotel și am zis: Doamne, eu n-am soluție la problema mea. Am o singură rugăminte. Te rog frumos, poate prin predica pe care eu o voi rosti sau sub o altă formă, vorbește-mi și mie. Și numai atâta trebuie să-mi spui. Sunt cu ochii pe Tine. Atât. Știu că dacă Tu ești cu ochii pe mine, lucrurile vor merge bine. La un moment dat am ajuns acolo și la final a venit la mine o mamă cu un tată, cu soțul ei și cu vreo 4 copilași. Când eu eram copil, la vreo 13 ani, în satul bunicii mele moare un tată a 8 copii, răsturnat cu tractorul. Și într-una din zile, bunica mea vine la mine și îmi spune: Alin, tu trebuie să iei plasa asta și să te duci să o pui în poarta familiei care au rămas fără tată. Eu bineînțeles că m-am revoltat și am zis: bunică, numai pe mine m-ai găsit? Dar frații mei, verișorii mei, numai pe mine m-ai găsit? Și bunică: o, Alin, ia plasa și du-o și Dumnezeu la vremea potrivită îți va răsplăti. Fă-ți partea ta. Acum am luat plasa, mi-aduc aminte momentul într-un mod extraordinar și ca toți românii care fac ceva ce nu le convine, am bombănit până în sat, trăgând de plasa aia prin praful din sat. Am dus-o și am pus-o în poartă și am plecat mai departe. Când a venit femeia asta, sora asta cu soțul, ești cu copilașul, și frate Ali, mă mai cunoști? Și am zis: nu. Eu sunt Cutare, din satul Cutare. Noi am rămas mici, zice, că tata a murit răsturnat cu tractorul. În momentul ăla, în fața ochilor mei a apărut exact acel moment când eu m-am dus cu plasa aia să le pun de mâncare în gard, trimis de bunica. N-am zis nimic. Copilașii stăteau pe acolo și am zis: hai să port o conversație cu ei. Ce vrei să te faci când crești mare? Ce să-i întreb? Ce vrei să te faci când crești mare? Și unul a zis că doctor, bravo, unul a zis judecător, unul a zis polițist, frumos. Dar la un moment dat mai era o fetiță acolo prin care Dumnezeu urma să-mi vorbească mie. Era o fetiță care vreo 5 anișori stătea încă pe lângă maică sa și eu, ca să continui o discuție cu ea, o întreb: care e cea mai mare curiozitate a vieții tale? Și acum mă așteptam să-mi spună, căutau ăștia submarinul ăla scufundat cu miliardarii, să-mi spună: cea mai mare curiozitate a vieții mele e să mă duc cu submarinul, cea mai mare curiozitate a vieții mele e să mă duc cu racheta, să văd cum e pe lună, nu știu, ceva contemporan nouă. Dar fetița începe să plângă. Și strânge tare din ochi și cur lacrimile și strângea din ochi. Eu m-am speriat și am zis: bă, dar ce-am făcut așa de grav? Că doar am întrebat-o care e cea mai mare curiozitate a vieții ei. Doar n-am pus o întrebare indecentă, ciudată, poate greu de răspuns. Și maică să-i spune: spune la fratele Alin, spune să știe. În momentul ăla mi-am dat seama că ei știu. Fetița cu lacrimi în ochi, strângând așa din ochișori, uitându-se așa la mine, cu ochii așa cât mai strânși, îmi spune: frate Alin, cea mai mare curiozitate a vieții mele e să-i cunosc într-o zi pe îngerii prin care Dumnezeu trimitea de mâncare la mami când ei erau mici. M-a făcut praf. Era glasul lui Dumnezeu pentru mine, în care Dumnezeu îmi spunea: Alin, îți cu ochii pe tine. Am putut să simt acea liniște extraordinară și acea bucurie că într-o zi am ascultat-o pe bunica.
acea liniște extraordinară că Dumnezeu nu uită, că Dumnezeu vede, că Dumnezeu ține minte, că Dumnezeu mai poate să mai vorbească. N-aveam rezolvare la problema mea, dar aveam liniștea aceea că Dumnezeu mi-a spus: Alin, îți cu ochii pe tine, o să fie bine. Pentru că în viață e atât de important să trăiești în așa fel încât de fiecare dată să ai parte de călăuzirea divină a lui Dumnezeu. De fiecare dată să ai parte de călăuzirea sfântă a lui Dumnezeu, de glasul lui Dumnezeu să-ți vorbească. V-am citit în această seară: glasul lui Dumnezeu răsună pe ape. Glasul lui Dumnezeu e ca un tunet. Glasul lui Dumnezeu te trezește atunci când parcă tu ești prea buimăcit în ale tale. Când trăiești în așa fel încât glasul lui Dumnezeu să-ți vorbească, poate nu ești un pic atent, glasul lui Dumnezeu vine să te trezească. O, generația asta de oameni, ce mare nevoie avem să mai auzim glasul lui Dumnezeu, care să ne mai resusciteze la o viață sfântă. Avem așa de mare nevoie de călăuzirea divină a lui Dumnezeu. Am întâlnit oameni care au spus: nu mai am curajul să mai iau decizii, că le-am luat și le-am luat rău. Problema e nu că nu trebuie să le iei, că vrând nevrând le iei mai devreme sau mai târziu. Problema e că trebuie să le iei cum trebuie. M-am tot întrebat: Doamne, ce trebuie să fac un om ca să poată să audă de fiecare dată glasul Tău? Să poată de fiecare dată să aibă parte de acea călăuzire sfântă, divină. Să nu se ducă după păreri personale, după porniri personale, după părerile altora, după glasurile altora, după tunetele altora. Mai ales că trăim într-o generație în care se mai găsește acum unul să tune, să fulgere el, să creadă: bă, glasul meu trebuie să fie auzit. Fals! Singurul glas care trebuie să fie auzit de fiecare dată e glasul lui Dumnezeu, glorie lui pentru asta. Singurul glas care trebuie să răsune în biserici, în case, în situațiile complicate, nu e oamenilor, că deseori oamenii cu glasurile lor încurcă lucrurile. Și trebuie să se audă glasul sfânt al lui Dumnezeu. E glasul care descurcă de fiecare dată, glorie lui Dumnezeu pentru asta. În casele încurcate mai vine câte cineva să mai bage în seamă, că-s din ăștia mulți. Bă, așa trebuie să faci, să bagă în seamă, mai mult îți încurcă lucrurile. O, dacă când răsună glasul lui Dumnezeu, rămâne pacea divină, rămâne ridicarea sfântă, rămâne alinarea glorioasă a lui Dumnezeu, când coboară călăuzirea sublimă a lui Dumnezeu, când coboară ideea lui Dumnezeu, când coboară direcția lui Dumnezeu, când coboară, dacă vreți, dorința lui Dumnezeu, când se aude glas de Dumnezeu de fiecare dată, omul poate să meargă cu o încredințare excepțională: sunt în mâinile celui atotputernic. Asta trebuie să fie una din rugăciunile permanente: Doamne, vreau de fiecare dată să-ți aud glasul. O, cât de tare se complică viața când omul nu mai aude glasul lui Dumnezeu. Și m-am întrebat și am zis: Doamne, dar cam ce ar trebui să facem să putem să auzim glasul Tău de fiecare dată? Și ascultați-mă, în primul rând, ca să poți să auzi glasul lui Dumnezeu, e obligatoriu să ai o inimă, atenție, ca și aurul curat. O inimă ca și aurul curat. Aurul curat, pur, se găsește rareori. Dar atunci când se găsește, aurul acesta e moale, e modelabil, se lucrează foarte ușor cu el. În momentul în care găsești aur pur, curat, curat, neamestecat cu nimic, e extrem de modelabil. Se găsește rareori. În momentul în care aurul este amestecat cu alte metale, cu fier, cu cupru, cu nichel, aurul devine greu modelabil, coroziv, devine dur. Tocmai de aia trebuie băgat în foc și trebuie curățat de tot ce, de orice alt amestec, ca să rămână aurul curat. Tocmai de aia Biblia face referire de nenumărate ori că o inima omului deseori trebuie pusă în focul lui Dumnezeu ca să fie curățată. Dar știți de ce? Ca să fie curată, să fie modelabilă. În momentul în care omul își lasă inima amestecată cu tot felul de lucruri în care Dumnezeu nu este sau Dumnezeu e scos din contextele alea,
Inima omului devine beton, împietrită. Biblia vorbește în nenumărate rânduri despre inima împietrită. Și vorbește Domnul și spune: nu vă împietriți inima. Dar cum se împietrește? Că nu se împietrește așa dintr-o dată s-o împietrit inima. Se împietrește când omul lasă în inima lui tot felul de amestecături. Când omul își amestecă inima, care totdeauna trebuie să fie curată, își amestecă inima cu substanța asta și cu metalul ăsta numit fier. Și la un moment dat spui: bă, dacă eu amestec inima cu câte ceva, o să mă simt tare, o să fiu tare. Trebuie să amestec inima cu un pic de ură pe unul și pe altul, că atunci o să mă facă tare în ochii altora, o să mă țin așa puternic, fals. Când cineva își amestecă inima cu cupru, să se simtă el așa scump, că cupru și așa e scump, să se simtă el scump. Și la un moment dat are trăirile alea ciudate în care Dumnezeu nu este, ca să se simtă el scump, să zică: bă, sunt eu cineva, sunt eu ceva. Când își amestecă cineva inima cu nichel, și permiteți-mi paralelele, când își amestecă cineva inima cu nichelul ăsta al lumii, în care se spune: bă, eu trebuie să strălucesc, eu trebuie să am ultimul cuvânt, eu trebuie să-mi spun părerea, eu trebuie să fiu auzit, de nu se aude glasul meu, moare lumea, s-o crezi tu. Și lumea deseori își amestecă inima cu tot felul de lucruri care de fapt aparent le dă valoare, dar de fapt îi împietrește pe oameni, îi face beton. Iar într-o inimă împietrită, Dumnezeu nu mai vine să-și pună părerea. Știți de ce? Pentru că Dumnezeu nu e o variantă. Dumnezeu nu vine și spune: auzi, îi spun și eu părerea mea. De cumva vrei să o iei, e bine, dar o ai acolo undeva, într-un sertar, vii să spun și eu. Nu! Dumnezeu are pretenția că atunci când vorbește, omul să ia seama și zic din toată inima: Dumnezeu să ne ajute la asta. Dumnezeu are pretenția că atunci când El vorbește, omul să ia seama. În momentul în care viața unui om nu mai e, și inima unui om nu mai e modelabilă de Hristos, nu mai e plăpândă, nu mai e finuță, nu mai e sensibilă, sunt foarte mulți oameni care au o formă de evlavie, care și-o exprim într-un mod extraordinar, dar care nu mai au sensibilitatea aceea lui Dumnezeu, nu mai au modul acela plăpând al lui Dumnezeu, nu mai au acea trăire frumoasă care să poți să-L simți pe Hristos în vorba lor, în atitudinea lor, în trăirea lor. Auziți ce zice Biblia? De aceea, Evrei capitolul 3, cum zice Duhul Sfânt: astăzi, dacă auziți glasul Lui, nu vă împietriți inimile ca în ziua răzvrătirii, ca în ziua ispitirii în pustiu, unde părinții voștri m-au ispitit și m-au pus la încercare și au văzut lucrările mele 40 de ani. De aceea m-am dezgustat din neamul acesta și am zis: ei totdeauna se rătăcesc în inima lor, n-au cunoscut căile mele, am jurat dar în mânia mea că nu vor intra în odihna mea. Ascultați versetul ăsta: luați seama, dar fraților, ca niciunul dintre voi să n-aibă o inimă rea și necredincioasă, care să vă despartă de Dumnezeul cel viu. Și îndemnați-vă unii pe alții în fiecare zi, câtă vreme se zice astăzi, pentru ca niciunul din voi să nu se împietrească prin înșelăciunea păcatului. Poate te întrebi uneori: eu de ce n-aud glasul lui Dumnezeu? Eu de ce n-am parte de acea călăuzire specială, datorită faptului că inima e prea amestecată cu de toate. Da, o joci bine. Românul oricum joacă teatru bine. Ia luați unul care trăiește de pe o zi pe alta și duceți-l la Hollywood și spuneți-i așa: fii atent aici, ai 100 de euro, trebuie să joci un rol de o jumătate de oră ca cel mai bogat om al planetei. Îi iasă. Apoi îl aduci în satul lui. Îl dai jos de pe caii mari, bă, înapoi la tine în sat. Îi iasă jumătatea de oră. Și deseori diavolul e atât de șireș și speculează asta și zice: bă, nu-i problemă, tu trebuie să joci teatru, tu trebuie să dai, că ești bine, că tu ești cu Dumnezeu, că tu mergi înainte. Oh, vine momentul examenelor puternice, în care omul trebuie să decidă aspecte care vor avea conotații pentru totdeauna, poate. Când viața e amestecată cu lucruri în care Dumnezeu nu este, în momentul în care lucrurile care aparent îți dau valoare sunt mai importante decât modelarea lui Hristos, se prea poate să nu mai auzi glasul lui Dumnezeu. Auziți ce zice Biblia? Știți ce înseamnă o inimă modelabilă? Matei capitolul 11: luați jugul meu asupra voastră și învățați de la mine, ascultați, căci eu sunt blând
și smerit cu inima. Asta înseamnă o inimă modelabilă. O inimă modelabilă o vezi de către Hristos, modelabilă în momentul în care are aceste două calități, blândețe și smerenie. Fără astea două, ești nichel, cupru, fier și până la urmă beton cu acte în regulă. În momentul în care omul are acea blândețe, acea sensibilitate, inima aceea sensibilă și blândă e modelabilă de Hristos, știți? Când vă gândiți la blândețe, vă puteți imagina un tată care răgnește în casă toată ziua? Dacă vă gândiți la blândețe și smerenie, vă puteți imagina o mamă bosunflată non-stop? Când vă gândiți la blândețe și smerenie, acea inimă modelabilă, vă puteți gândi la un coleg de muncă ranchiunos? Nu. Când te gândești la blând și smerit, la ce te gândești? La miel sau la tigru? La miel. Pentru că oamenii nu se mai lasă modelați de Hristos, că inima nu mai e sensibilă și plăpândă, că oamenii mai degrabă tună și fulgeră fără să gândească, doar ca să-și arate valoarea. Se împietresc în interior și se prea poate ca glasul lui Dumnezeu să nu-l mai audă. Mă întreabă pe mine câte cineva, frate Alin, da-ți-e nu-ți frică să iei deciziile astea așa îndrăznețe? Până astăzi am luat câteva decizii destul de îndrăznețe, ciudate pentru unii. În primă fază ciudate și pentru mine. Dar nu-ți frică să iei deciziile astea? Și le spuneam nu. Chiar dacă îți de neînțeles aparent, nu-mi e frică pentru că mă lupt ca inima mea să fie mereu modelabilă de Hristos. Modelată de cel atotputernic. În momentul în care mă lupt ca inima mea să fie curată, simt că trebuie să fac aia, mă duc înainte, chiar dacă alții nu înțeleg, și o să vedeți că va fi bine. Mă mai amenință câte unul, bine, până la proba contrarie. Ok, până la proba contrarie. Pentru că viața te pune uneori în fața unor decizii mari, grele, în care dai din numeri, dai din colț în colț și ai nevoie doar de glasul lui Dumnezeu să le deslușească. Ai nevoie de glasul lui Dumnezeu să le așeze. Ai nevoie de Hristos să coboare și să spună din multitudinea de voci și de direcții, asta-i calea. Și mai apoi să poți să simți acea liniște. O, Dumnezeu și-a mai așezat privirile pe mine. Dragii mei, aveți oare nevoie de glasul lui Dumnezeu în mersul spre cer? Avem nevoie de călăuzirea lui Dumnezeu în viața pe care noi o trăim? Nu uitați! Inima trebuie să fie mereu sensibilă. Cei care l-au citit pe Richard Frumrand și poate ați simțit inima acestui bărbat, inima și caracterul acestui om al lui Dumnezeu. Vi-l imaginați pe Richard Frumrand să-i spună la unul care l-a bătut, bă, ți-o rușine, ies eu de aici. Las că ies eu. Dar tu crezi că stau toată viața aici, că nu o să trăiți voi comuniștii până la... Vi-l imaginați pe Richard Frumrand în felul ăsta? Vi-l imaginați pe Richard Frumbrand că la un moment dat a stat în celulă cu cel care altă dată l-a bătut? Vi-l imaginați pe Richard Frumbrand că s-a pus la un moment dat și i-a dat un picior la ăla care stătea acolo lângă el și l-a împins și a zis, bă, uite, acum te-a dat Dumnezeu pe mâna mea, uite că Dumnezeu nu doarme, te-a dat Dumnezeu în mâinile mele, n-o ține tu bine minte că roata cât a fi de pătrată, tot se mai întoarce odată. Vi-l imaginați? Nu. Știți de ce? Că acest om al lui Dumnezeu avea acea inimă sensibilă, mereu modelată de Hristos. Stătea în celulă cu cel care l-a bătut și la un moment dat Richard Frumbrand se duce și dă cana cu apă. Împarte bucata de pâine. Pentru că tare mulți în vremea și în generația noastră au uitat că inima trebuie să fie sensibilă. Au cam pierdut glasul lui Dumnezeu. Doi. Ca să poți să asculți glasul lui Dumnezeu, pe lângă faptul că inima trebuie să fie mereu foarte sensibilă și modelată de Hristos în permanență, e obligatoriu, ascultați-mă, să rămâi în cadența lui Dumnezeu. Un alt aspect greu. Dumnezeu are un mers. Viața cu Dumnezeu are o înaintare permanentă. La un moment dat, oamenii, datorită faptului că viața și-o amestecă cu tot felul de lucruri,
pierd cadența lui Dumnezeu. Nu mai merg în pas cu Dumnezeu. Dumnezeu le-ar vorbi, dar i-au pierdut tempoul. Dumnezeu le-ar mai spune, dar au pierdut ritmul lui Dumnezeu. Și ei cred că așa din mers, Dumnezeu ia și vine și eu, bă, ce iau așa cu mine din mers? Nu, Dumnezeu spune așa, adu-ți dar aminte unde ai căzut și întoarce-te, reia-ți tempoul. Când pierzi cadența lui Dumnezeu, când pierzi mersul lui Dumnezeu, în momentul ăla glasul lui Dumnezeu se prea poate să nu se mai audă. Ascultați un verset din Biblie excepțional, Luca 12:35. Să nu pierzi cadența. Mijlocul să vă fie încins și făcliile aprinse. Acum vă puteți face o socoteală dacă ați pierdut sau nu ați pierdut cadența lui Dumnezeu. Mijlocul să vă fie încins. Știți ce înseamnă asta? Să fii mereu gata. Să fii mereu pregătit în fiecare zi. Una din situațiile grave pe care diavolul o aduce în viața și în inima unui om se numește amânarea. Bă, las că nu trebuie astăzi. Nu ești tu ăla. Nu acum, nu-i momentul. O să vină și vremea ta. În momentul în care omul nu mai e gata ca să trăiască în așa fel încât Hristos să fie glorificat. În momentul în care mijlocul nu mai e încins, în momentul în care omul nu mai poate să fie gata pentru lucrarea bună a lui Dumnezeu, pentru acțiunea bună în care Dumnezeu vrea să-l așeze, noi venim și spunem, cu ziua de astăzi nu te mai întâlnești niciodată. Și astăzi Dumnezeu, în cadența Lui, a avut pentru tine o lucrare măreață, frumoasă, pe care o va aduce cu răsplătire poate peste ani de zile, că e Dumnezeul care nu uită. De mine și-a adus aminte la o acțiune la 13 ani și au zis, Dumnezeu, tu crezi că eu uit? Pentru că atunci când omul pierde cadența, că nu mai e încins, că nu mai e pregătit, că nu mai e gata, că viața lui e amestecată cu tot felul de lucruri, că viața lui merge extrem de bruiată și e cât se poate de ciudat împinsă de vremuri și de inerție, omul nu mai poate să mențină cadența lui Dumnezeu. Dumnezeu are mersul lui, nu stă după nimeni. Dumnezeu are mersul lui, Dumnezeu de cadența, Dumnezeu dă tempou. Nu din România se dă tempou, nu din America se dă tempou, nu din Australia se dă cadența. Iisus Hristos, Domnul, a inventat asta. Și noi toți trebuie să călcăm pe urmele pașilor Lui, să mergem în cadența lui Dumnezeu și să fim gata pentru orice lucrare bună. Care e lucrarea bună? Inima aceea sensibilă care de fiecare dată te face gata să fie alături de aproapele tău. Știți că sunt oameni care fac lucruri bune, dar nu le fac la timp? Au pierdut cadența lui Dumnezeu? Bă, dar sunt lucruri bune. Foarte bune. Bă, dar e foarte bine să faci cu tare. Nu știu, puneți dumneavoastră. Dar o ieși rău. Dar de ce o ieși rău? Că nu l-ai făcut la timp. E rău să ai permis de conducere. Nu e rău. E bine, vă dau un exemplu banal. E foarte bine să ai permis de conducere, mai ales în ziua de astăzi. Să obții un permis de conducere e un lucru foarte bun. Dar ce ziceți dumneavoastră? Să-l obții la 98 de ani, când de-abia te mai țâmba la malele, e bine? Complicat. Bă, nu-i mai dați permis, îl ducem noi. Lasă că-l ducem noi, nu-i mai dați permis. Bă, dar e un lucru bun să aibă permis, da. Mă, că nu-i făcut când trebuie. Pentru că atunci când pierzi în viață cadența, am multor lucruri. Deja lucrurile iau rasna. Pe calea lui Dumnezeu, când omul pierde cadența, pentru că nu e gata, lucrurile o iau rasna. Vine Biblia și spune, mijlocul să vă fie încins și făcliile aprinse, ascultați-mă, ca să nu pierzi cadența, lumina adevărului trebuie să troneze de fiecare dată. Știți de ce mai pierd unii cadența? Pentru că sunt foarte dispuși la câte un mic compromis. Bă, dar nu-i problemă, că ascultă-mă, nu știe nimeni, taci, e ok, o scoatem la capăt, numai noi doi, bă, nu se poate, dar stai liniștit. Pentru că oamenii nu realizează nebunia lor, că minciuna are picioare scurte, că adevărul va triumfa, oricât de dur sau de frumos va răsuna el într-o zi. În momentul în care un om menține cadența lui Dumnezeu și e mereu gata, încins, ca să poată să facă voia lui Dumnezeu în fiecare zi, mama, tata în casă, frații, surorile în biserică, pe stradă, la locul de muncă, să fii gata cu o inimă modelabilă de Hristos, mereu o inimă care să fie în mâinile lui Dumnezeu, El să o aranjeze cum vrea El, să poți să menții cadența lui Dumnezeu, să știi care e următorul pas, următorul pas, următorul pas, să poți să distingi
vocea lui Dumnezeu de toate celelalte voci, să pot să menții cadența lui Dumnezeu într-un mod extraordinar, să pot să merg pas la pas cu Dumnezeu de fiecare dată. Să pot să menții adevărul sfânt la loc de cinste și să spui, nu se poate. Întotdeauna când cineva va menține adevărul, ascultați-mă, indiferent de unde sunteți așezați, la școală, în biserică, în trăirea privată, personală, când adevărul triumfă, Doamne, coboară acea prezență specială și divină care îți spune, eu voi rămâne lângă tine de fiecare dată. Generația compromisurilor, atente, să o facem bine să nu ne vadă nimeni. Să nu ne afle nimeni, să nu ne știe nimeni. Dar de fapt la mijloc e un compromis grosolan, uitând că adevărul trebuie să triumfe. Știți ce se întâmplă atunci? Dumnezeu se retrage și poate nu-i mai auzi glasul. Complicat. Fiți totdeauna gata să răspundeți oricui vă cere socoteală de nădejdea care este în voi, dar cu blândețe și teamă, având un cuget curat. La un moment dat spune Biblia în Psalmul 51, dar tu ceri ca adevărul să fie în adâncul inimii. Dragii mei, veți avea nevoie de glasul lui Dumnezeu mai devreme sau mai târziu. Ascultați-mă, lăsați-vă modelați de Hristos. Nu vremurile modelează, nu unul care urlă tare cândva. Nu, singurul care are dreptul să modeleze e Iisus Hristos, Domnul. Pe partea cealaltă, dragii mei, nu pierdeți cadența lui Dumnezeu. Știți că Dumnezeu uneori vrea să te pună și pune înaintea ta lucruri frumoase și mai apoi când pune lucruri frumoase, tu trebuie să intri în ele? Mi s-a întâmplat de câteva ori în viață când aveam nevoie de glasul lui Dumnezeu și Dumnezeu a ales să-mi vorbească prin lucruri pe care eu le-am făcut când eram copil. Cred că ce urmează să vă spun acum am spus-o la tineri într-o seară aici de luni. Tot într-un moment greu al vieții mele m-am prăbușit și am zis, Doamne, nu mai pot, vreau, te rog, zi-mi ceva, nu știu, zic că Tu mă vezi, că mă auzi, că nu-mi dai soluție acum, dar măcar să știu, să mă pot ridica de jos, să zic, n-am soluție, dar am un Dumnezeu mare, fă ceva. Mi-am adus aminte atunci de un moment special, cred că eram prin clasa a patra. Am avut în clasă, eu am fost în clasă din aia cu 30 de copii. Acum, nu știu, 15, 16, 20, cred că sunt clase mari, nu? Imaginați-vă că pe vremea aia, când eu eram prin clasa a patra, nu se purta cu să vii la școală cu Seven Days, cu Oreo, cu din astea, Eugenii, nu. Am avut un coleg în clasă care era dezastru planetar. Îi mușca pe toți, îi bătea pe toți, îi înjura pe toți. Bă, nu-ți plăcea să stai pe lângă ei, nu-ți plăcea deloc. Dar la un moment dat, una din colegele mele și ea pocăită vine și îmi spune... Alin, uite-te la colegul nostru. Singurul moment de liniște a lui era în pauza mare când se punea în bancă și zgâria banca de stres pentru că noi, toți colegii, deschideam pachetele de acasă și mâncam. N-am prins vremea cu Seven Day și cu Oreo. Imaginați-vă că când 30 de copii deschideau suplimentele de acasă, pachetele, și la un moment dat salam, parizel, slănină prăjită, zacuscă pusă între două felii de pită, ăia care erau mai păluxi erau cu șnițel. Imaginați-vă ce mirosea în clasă la noi. Vă știți de nu ți era foame, te lua foamea. Dintr-o dată, când deschideau 30 de copii, deja ți era foame. Colegul nostru n-avea ce să mănânce. Era singurul moment de liniște a lui. Colega mea spune, îl vezi? Da. Și noi ce facem? Menținem cadența lui Dumnezeu. Păi menținem. Cam cum ai vrea. Păi într-o zi aduc eu un sandwich, într-o zi aduci tu. Într-o zi aduc eu, într-o zi aduci tu. Gata, nu e complicat. Mami, într-o zi îmi pui două sandwich-uri, într-o zi unul, într-o zi două, într-o zi unul. Și făceam cu schimbul cu colega mea. Colega mea întotdeauna ținea rândul. Azi e rândul tău, mâine am eu. Okay. Într-una din zile eu am venit la școală, ea a venit la mine și spune, Alin, vezi că azi e rândul tău, la 10 să-i dai sandwich-ul la colegul nostru. Eu, foarte relaxat, am zis, l-am uitat acasă. Ea și mai relaxat, a zis, nu-i problemă că îl dai pe al tău. Da. M-am dus cu sandwich-ul la colegul meu să-i dau. Dar bineînțeles, cu ochii pe colega. Vezi că îl dau. Ține cont că mâine e rândul tău. Și l-am dat. Îi zic, uite, ăsta e sandwich-ul tău. Era meu. Deci, uite, ăsta e sandwich-ul tău.
Nu o să uit niciodată imaginea. Mi-am adus o aminte în care Dumnezeu a ales să-mi vorbească și în felul ăsta, Alin, îți cu ochii pe tine. Într-un moment greu al vieții mele. Momentul ăla în care eu i-am dat sandwich-ul al meu coleg, colega mea rupea sandwich-ul ei în două. O bătu cu palma în bancă și o zis, Alin, sandwich-ul meu îl mâncăm noi doi. Stăteam în rugăciunea mea prăbușit și am zis, Doamne, poți să mai spui că mă mai vezi, că nu mă lași? Dragii mei, a fost atât de sublim momentul acela și atât de plin de pace când Hristos mi-a adus asta în minte și parcă Dumnezeu îmi spunea, vezi ce important e să fii gata întotdeauna, să nu pierzi cadența, să-ți ia adevărul la loc de cinste, Hristos să se vadă de fiecare dată, Dumnezeu să strălucească de fiecare dată, atunci nu pierzi niciodată. El are întotdeauna un glas care te scoate din toate. Oamenii te-ar încurca, Hristos te descurcă, glorie Lui pentru asta. Și în ultimul rând, ca să poți să auzi glasul lui Dumnezeu, trebuie să ai o inimă ca așa aurului, curată și modelabilă. În al doilea rând, trebuie să nu pierzi cadența lui Dumnezeu niciodată, că atunci e grav. Dar în al treilea rând, ascultați-mă, trebuie să faci în viață doar ce l-ai văzut pe stăpân făcând. Da, complicat. Trăim într-o generație în care toată lumea vrea modele. Ce-a făcut ăla? Dar ce-a făcut ăla? Dar ăla cum a făcut? Și oamenii încep să ia tot felul de modele, de la cutare, să ia model. Bă, dar cum au făcut bătrânii noștri? Dar cum au făcut tata? Dar cum au făcut mama? Și ascultați-mă bine, deseori lucrurile se încurcă. Pentru că viața mea și viața dumneavoastră trebuie întotdeauna să facă doar ce l-am văzut pe stăpân făcând. Atenție, el este îndreptarul vieții noastre. El. Și așa trebuie să rămână. Și ai zice starea amin. El trebuie să rămână în dreptarul vieții. În momentul în care în viață tu faci ce l-ai văzut pe stăpân făcând, de fiecare dată ești conștient că viața trebuie să fie pusă în mâna lui Dumnezeu, înaintea lui Dumnezeu, sub coordonarea lui Dumnezeu și trebuie să faci ce l-ai văzut pe Hristos și stai în fața unei situații complicate în care pur și simplu oamenii își dau cu părerea, unii fac aia și tu stai în fața situației și zici, eu ce fac? Și vine Dumnezeu și spune, ascultă-mă, dacă viața ta în fiecare zi face doar ce-l vede pe stăpân făcând, întotdeauna, într-un astfel de moment, Dumnezeu coboară să te lumineze. Nu te lasă niciodată în ceață. Pe ai lui Hristos nu-i lasă niciodată în ceață. Imaginați-vă și aduceți-vă aminte de momentul în care o femeie păcătoasă a fost adusă în fața lui Iisus Hristos, prinsă într-un păcat greu, trântită la picioarele lui Iisus. Și la un moment dat ăștia au pus mâinile pe pietre și au zis, gata, dăm, n-avem cum să mai lăsăm lucrurile așa. Bine, au venit acolo cu un șiretric, au vrut să-l prindă pe Domnul, nu și-au dat ei seama că înțelepciunea divină îi bătea cu 2-0 la ei acasă. Era înțelepciunea divină acolo și au zis, acum între ciocan și nicovală, dacă ne zice să nu omorâm, încalcă legea. Dacă ne zice să omorâm, el a zis că e Domnul vieții, lucrurile iau razna. Dumnezeul mare, într-un moment complicat, ne-a mai dat o lecție impecabilă și excepțională. Și la un moment dat, Domnul spune așa, cel fără de păcat, ăștia cu pietrele în mâini, cel fără de păcat să dea cel din tâi cu piatra. Singurul care avea dreptul să dea cu piatra era cel care n-avea piatră în mână. Hristos nu stătea cu pietrele în mâini. Ăia erau toți cu pietrele în mâini, câte două, trei, cu brațul plin de pietre, să arunce cât mai multe. Și Domnul spune, cel fără de păcat să dea cel din tâi. Era singurul care ar fi avut dreptul să dea cu piatra în contextul ăsta. Și ăștia și-au dat seama cât de păcătoși erau. Acolo face Biblia o subliniere. Bătrânii au plecat primii. Și cineva mă întreabă pe mine, putem da o explicație de ce au plecat bătrânii primii? Băi, complicat noi tineri să dăm explicația asta, e periculos în vremea asta. Dar totuși risc să vă zic explicația povestită cu prietenul meu. Că la un moment dat, o posibilă explicație, când și-au făcut ea socotelile la vreo 79 de ani, duși în spate, au zis, bă, în 79 de ani câte am făcut noi, n-are rost, las-o așa, să plecăm, n-are niciun rost. Dar de ce oamenii care au nevoie de glasul lui Dumnezeu cu pietre în mâini? Și-s gata să dea, primii, bă, trebuie să dau eu primul, să se vadă piatra mea prima, să se audă glasul meu primul, să tun eu și să fulger. Eu primul, eu primul, eu să dau primul. De ce?
blochezi glasul lui Dumnezeu la mare nevoie, ești tu primul la care să dai. Pentru că în viață, când începi să faci ce l-ai văzut pe stăpân făcând, pleacă toți, se risipesc. Și acum ar fi fost bună o lecție, nu? Acum suntem doar noi doi. Bă, n-am crezut că ajungi chiar în halul ăsta. Serios? Ascultă-mă bine, ultima dată, e prea mult deja, îți cunosc viața. Nu. Știți de ce? Era inima aia sensibilă. Femeie, unde-s părâșii tăi? Nos. Nici eu nu te condamn. Du-te, am un sfat pentru tine. Să nu mai păcătuiești. Dragii mei, nu uitați că dacă vreți să auziți glasul lui Dumnezeu în viață, trebuie să faceți ce-l vedeți pe stăpân făcând. Vă aduceți aminte de momentul de la cina cea de taină? Vă aduceți aminte? Intrai în casa cuiva, îți dădea un rob. Și robul întotdeauna spăla picioarele musafirilor. Unde era robul? Nu era robul acasă. O zis, Domnul, nu-i robul acasă. Dar unde-i? Plecat. Bolnav. Păi de-aia cineva trebuie să spele picioarele. Și nu-i robul? Nu. Dar adu un rob. Închirează și tu de la firma asta de închirier personal. Adu-și tu unul aici, bă, măcar. Sunt el cât stăm noi. Fii și tu o gazdă bună. Nu-i robul, nu. Îs eu. În momentul în care în viață știi să fii robul tuturor, să te duci să te apleci deci lângă cei care te-au scuipat altădată, să te duci să te apleci lângă cei care te-au prăbușit altădată, să te duci să te apleci lângă cei care te-au vorbit de rău altădată. O, cât de sublim momentul ăsta, să poți să-ți lași inima modelabilă. Doamne, într-o lume cu inimile beton, să se mai găsească oameni sensibili, cu inima aia plăpândă, cu vorbele alea duhovnicești. Glasul lui Dumnezeu tună, nu a unora care vor să fie tari. Să poți să fii robul tuturor, să spui, bă, lăsați pietrele jos, vă rog eu, lăsați pietrele jos! Spuneți o vorbă bună decât să fiți tot cu mitralierele ațintite, măcar că nu știți chiar viața în totalitate. Cât de sublim să faci în viață ce l-ai văzut pe stăpân, nu ce vezi pe alții. Moda vremurilor e complicată, e ciudată. Să ai puterea să le iei în brațe pe ăla care altădată te-o terfelit. Eram odată în avion, plecam în Irlanda și unul la un moment dat lângă mine trăcea de nas. Bă, am zis, ăsta cred că e cu COVID. Eu am scos să citesc, el tot trăgea de nas și dintr-o dată zice, frate Aline, zic că ăsta e de-a nostru. Eu mă uit la el, era așa numai culoarul ne despărțea. Zi, ce rog să mă ierți. Păi de ce? Nici nu-l cunoșteam. Ce s-a întâmplat? Eu sunt ăla care am scris comentarii urâte de voi pe YouTube. Au, cât l-am căutat noi pe ăla. Bă, nu-l știu. Bă, sunt con fals. Bă, nu știu. Urât, jignitor, nici nu ne știa. Bă, ciudat. Ți-a băgat în seamă ieftină. Doamne! Parcă abia așteptam să aterizez să le dau un mesaj la câțiva colegi de-a mei de slujbă. Bă, l-am găsit! O zis, te rog, vreau să povestim câteva minute, să bem o cafea împreună când ajungem. Și am zis către el, auzi, eu o plătesc. La final am luat în brațe. O zis către mine, eu am fost crescut în casa de copii. Eu n-am avut dragostea nimănui. Eu am fost învățat să fiu dur, să-i judec pe toți, să am o inimă beton. Eu am fost învățat să mint, să nu țin făclia adevărului, să îi jignesc pe alții. Îi curgeau lacrimile pe față și îmi spunea, mă poți oare ierta? Mă omule, te-am iertat din avion. Știți, să poți să faci în viață ce l-ai văzut pe stăpân făcând, să iei la un moment dat ligheanul și să speli picioarele altora, să te duci la ei și să-i strângi în brațe,
să faci ce l-ai văzut pe Hristos făcând, știi ce se întâmplă atunci? În momentele de cumpănă îi vei auzi vocea lui Dumnezeu. Biserică, poarta cerului. Viața încă e lungă. Glasul lui Dumnezeu mai trebuie să răsune. Mai trebuie să ne scoată Dumnezeu din multe încurcături. Mai trebuie să ne scoată Dumnezeu din multe complicații ale vieții noastre. Și e nevoie de un glas sfânt care El să ne vorbească. Glasul lui Dumnezeu răsună și astăzi. E nevoie de oamenii aceia care să se pună la dispoziția lui Dumnezeu. Doamne, modelează-mi Tu inima. Doamne, vreau să fiu sensibil de astăzi. Doamne, vreau să fiu gata. Vreau să fiu gata întotdeauna. Să fiu gata să mențin cadența Ta. Unde Tu vrei să mă așez? Unde Tu vrei să mă pui? Ce vrei Tu să fac? Să fiu gata ca numele Tău să strălucească prin viața mea. Doamne, vreau să țin adevărul de fiecare dată. El să troneze în ființa mea. Doamne, Tu să fii modelul meu pentru totdeauna. Și să fac așa cum Tu faci. Știți ce se întâmplă în acel moment? Coboară glasul lui Dumnezeu și spune: rămân lângă Tine. Ba mai mult de atât, vine un moment în viață când vom avea nevoie la finalul ei să auzim un glas pentru ultima dată în felul ăsta: veniți răscumpărații Tatălui. Dragii mei, dacă inima nu e modelabilă și tu te ții beton, dacă cadența lui Dumnezeu nu e ținută și dacă modelul nu e Hristos, nu vei auzi glasul ăsta. Periculos. Dar în seara asta, Iisus Hristos, Domnul, e prezent aici. Mai vrea să mai ia inimile noastre în mâna Lui și să le mai modeleze. Mai vrea să ne așeze în tempoul Lui, în cadența Lui. Mai vrea Hristos să mai vină să spună: eu sunt modelul tău, calcă pe urmele mele. Și să poți să vezi încă o dată ce mare bucurie aduce glasul Tatălui Ceresc. Vă invit cu respect să vă ridicați în picioare. Știu că sunteți aici oameni care aveți nevoie de glasul lui Dumnezeu să-L mai auziți. Și eu. Sunt aici un om care am atât de mare nevoie de glasul lui Dumnezeu. Să-L disting din toate celelalte glasuri. Mereu El să troneze în inima mea. De aceea mă lupt în această seară și spun lui Dumnezeu încă o dată: Doamne, vreau ca inima mea să rămână mereu pe ale Tale brațe, să fie ca și aurul curat, mereu modelată de Tine, nu de împrejurări, nu de oameni, nu de conjuncturi, mereu modelată de Tine. Doamne, vreau ca din seara asta mai puternic să stau în cadența Ta, în tempoul Tău, și iartă-mă dacă am pierdut uneori cadența. Îi spun lui Dumnezeu în seara asta: Doamne, poate uneori am luat alte modele, mă iartă-mă că am luat alte modele în viață, m-am luat după alții și am uitat că Tu ești modelul divin. Mă iartă-ne în seara asta și mai ajută-ne să călcăm pe urmele Tale în fiecare zi. Și astfel să putem să auzim un glas divin: veniți răscumpărații Tatălui. Sunteți în seara asta aici oameni care vreți să vă mai lăsați inimile modelate de Hristos și aveți curajul să ridicați o mână sus? Dumnezeu e prezent aici. Ia, stați un pic cu mâna sus. Pe lângă cei care ați ridicat mâna, mai sunteți oameni aici care vreți să nu pierdeți niciodată tempoul lui Dumnezeu? Dar oameni care vreți să-L aveți mereu pe Hristos model. Să vadă iadul în seara asta la poarta cerului că noi cei din 2024 mai avem curajul să mai declarăm înaintea lui Dumnezeu și să audă și iadul că de astăzi Hristos va rămâne modelul nostru. Că Cel care va modela inima noastră e Iisus Hristos, Domnul. Glorie lui Dumnezeu pentru asta. O să vreau să cântăm o cântare, vă rog, mă ajutați care vreți voi. Haideți aici în față și ascultați-mă. Nu fac doar partea. E ceea ce simt în inima mea și trebuie să pun capul la noapte liniștit pe pernă.
Pentru că Dumnezeu e prezent aici și mai vede inimi împietrite. Și vrea Dumnezeu să vină să-ți ia inima pe ale sale brațe și să-ți o modeleze El. Pentru că poate ai pierdut cadența în viață. Ascultă-mă, nu trebuie să-ți fie greu să recunoști asta. Poate ai pierdut cadența lui Dumnezeu. Ai ieșit din ritmul lui Dumnezeu. Ai intrat în ritmul vremurilor noastre. Te-ai luat după alții. Ai uitat că Iisus Hristos trebuie să rămână modelul întotdeauna. Și nu că ești un om rău, dar neatenția vremurilor poate ți-a luat privirile de pe Dumnezeu. În seara asta Hristos mai stă cu brațele deschise la poarta cerului și mai zice: Dumnezeu, sunt un Tată bun și vreau să mai iau inimile pe ale mele brațe și vreau ca al meu glas să se mai audă în casa ta, în familia ta, în dreptul copiilor tăi, în situațiile încurcate, să-L mai auzi pe Dumnezeul care le descurcă pe toate. Glorie Lui pentru asta. Dumnezeu e prezent în seara asta aici. Privește către noi cu har și cu îndurare, cum vă spuneam la început, că e bun. În timp ce cântăm, vă lansez o provocare. Nu o să insist foarte mult. Dacă sunteți aici oameni în această seară care vreți să vă puneți inima în mâna lui Dumnezeu, care vreți să intrați în cadența lui Dumnezeu, care vreți să luați pe Hristos ca model mai puternic și mai puternic, aș vrea să ne rugăm pentru dumneavoastră. Și în timpul cântării, vă aștept să veniți aici în față. Știu, o să zic că unii, păi, eu pot și din bancă, nu-i chiar așa. Da, e adevărat, poți, eu nu contest asta. Dar a fost un moment atât de special în Biblie, când un om cu mâna uscată, care avea nevoie de Dumnezeul suveran, Domnul spune: auzi, ai curajul să recunoști? Da, hai în mijloc. Iasă omul ăsta, cu toate că era sub privirile fariseilor, a oamenilor care îl contestau pe Hristos, și-a zis: nu mă interesează de privirile altora, mă interesează de glasul lui Dumnezeu care să mai strige vindecare și în dreptul meu, mă interesează glasul lui Dumnezeu care să mai strige răscumpărare, mă interesează glasul lui Dumnezeu care să-L mai aud într-o vreme încurcată și să mai simt că e Dumnezeul care nu mă lasă. E Dumnezeul care mă cuprinde în brațe și mai îmi spune încă o dată: te iubesc. Doamne, dar spre încurcate lucrurile, da, dar eu sunt lângă Tine și le mai pot descurca. Ce mare har să mai auzi un astfel de glas. Hristos e prezent în seara asta aici. Și în timp ce cântăm, dacă sunteți oameni care vreți să vă puneți viața mai tare în mâna lui Dumnezeu, vreți să intrați în cadența Lui, vreți să luați pe Hristos model ca mai apoi să-I puteți auzi glasul, vă aștept să veniți aici în față. Dumnezeu stă cu mâna întinsă. Glorie Lui pentru asta. Haideți să cântăm din toată inima și Dumnezeu să primească închinarea noastră.